Dacă în vlogul trecut am fost la un mic expo și am văzut ceva mașini modificate, mașini de show, în seara asta am ieșit să vedem puțin show pe bune. Țin drifturi, evacuări, pops and banks și alte nebunii. Stați până la final ca să vă spargă și vouă timpanele. atmosferă exact ca în România.
cum ziceam, întâlnim aici și benzinare, și diesel, și motoare mici, motoare mari. Am avut surpriza cu acea dubă. Cum ziceam, oricum, ideea este că atmosfera este foarte interesantă. Rămânem foarte captivați de ceea ce se întâmplă aici. Sperăm să nu existe și incidente. Vremea nu este atât de favorabilă, tocmai ce s-a oprit ploaia, dar sperăm să țină ok. Este foarte interesantă, ținând cont că vineri seara este pentru expo, pentru liniște, pentru pace, unde doar vizualizăm mașinile. Sâmbătă este pentru a vedea câți cai au unele mașini. Sper să vă placă noua serie de daily vloguri de aici din Franța. O să începem și pe teritoriul nostru în România. Dar până atunci vă încălzesc cu mașini foarte speciale de aici. O să avem și ceva mașini destul de unice care nu au fost filmate încă în România. Un mic spoiler, o să avem o Alpina full carbon, în care investițiile sunt cu mult peste un buget normal. Și multe alte mașini. O să începem un prim car vlog, da, un mic car vlog în care prezentăm o mașină normală, o legendă a mașinilor nemțești. Și o să continuăm cu mașini tot mai speciale, tot mai frumoase. Dar ca să putem face chestia asta, haideți să susținem puțin canalul, pentru că este nou, din câte ați văzut. La fel și cuvintele mele, după o perioadă de pauză n-am mai exersat în oglindă vorbitul pe cameră. Așa că hai să nu vă plictisesc din nou și să vă arăt mai bine mașinile, că ăstea contează, nu? Până avem ăștia.